Salutare tuturor, sunt Rare și bine sunt înapoi pe canalul meu. Astăzi o să fac o chestie mult mai diferită de ce fac eu de obicei. De obicei eu țin lucrurile destul de chill, mă joc Project Zomboid. Mai fac încă o chestie, adică Tomb Raider, după cum știți ce vedeți pe canal. Dar astăzi m-am gândit să fac și niște jocuri horror, mai ales că am oportunitatea să pot să joc jocuri horror când sunt singur acasă. Momentan sunt singur acasă și este și întuneric afară, pentru că ceasul, după cum este 6 acolo. Bine, nu cred că, nu știu dacă vedeți sau nu, dar e 6. În secunda asta este 6. Și dacă se întunecă și sunt singur acasă, am zis, hai să joc ceva horror, pentru că normal că creierul meu foarte handicapat o luat-o direct la... De ce să nu mă joc jocuri horror când singur acasă cu căștile la maxim și pe întuneric? Pentru că de ce nu? Singura mea sursă de lumină efectiv e calculatorul, lumina de la monitor și LED-urile. Cam atât. În rest, absolut nimic. Momentan, asta este arhiva noastră de jocuri. Avem The Stowaway's Curse, Wayward Harbor, Timore, Remake. Ăsta Put Yourself Together, nu o să spun asta de sus, că nici măcar nu știu cum se zice. Emily Wants to Play și Five Nights at Freddy's 1, care nu pot să-l pun pe desktop, că am vrut să fac așa o mini-cruce de jocuri, altarul de jocuri. Jocurile astea le-am găsit, efectiv am căutat pe YouTube jocuri horror gen de Steam gratis sau orice și am găsit astea. Bine, Five Nights at Freddy's și Emily Wants to Play nu îs gratis, dar na, înțelegi ce vreau să zic. Astea Dicea, restul sunt gratis. O să vă explic puțin ce faceți în ele acum și pauză, când o să le joc o să vedeți exact. Sau o să explic atunci. Dar sunt foarte interesant. Emily Wants to Play oricum deja e scary și cred că tot lumea știe de FNAF. Jocul ăsta Put Yourself Together o să ne jucăm cu Adi. O să vedeți, mi se pare, episodul, cred că cât de curând. Nu știu exact. Dar e cop. Practic cineva are un flashlight și cineva are o cameră. Nu știu exact cum funcționează, atâta știu. Știu că e cop. E pe Steam, are achievement-uri, e foarte interesant. Timore remake-ul, habar n-am, nu știu nimica. Wayward Harbor, e foarte interesant jocul, o să vedeți. Și The Stowaway's Curse, un fel de Stardew Valley pe steroizi, numai că e horror. Bă, sper că vă place și seria asta horror, pentru că până la urmă o să mă sperii de macac pe mine cel mai probabil. Chiar dacă eu spun că nu mi-e frică de pixeli pe ecran, cum spune și Rafael, nu o să mă sperii de fapt. De fapt, țin mentalitatea asta că nu o să mă sperii de fapt. O să vedeți fiecare jocuri cum îs și sper să vă placă foarte mult jocurile astea cum plac și mie. Și mai seria asta horror, că e mult mai, nu știu, mai interactivă puțin. Așa că vă las direct cu episodul. Salut, vizionare plăcută. Coaie, cine m-a pus să-mi facă să mă joc? Cine mi-a dat ideea asta să mă joc jocul ăsta horror? Domnul la lume. Vă rog frumos, luați-vă medicamentele de handicap. Și zic schizofrenie, că nu există aici, e schizofrenic, nu aici. Imposibil că vine așa de repede, coaie, ce pula mea. Salutare teroriste și bine suntem pe canalul meu. Astăzi ne jucăm Wayward Harbor. Este un joc horror. Da, după cum am spus în intro, cred că o să vedeți. Eu sunt singur acasă în secunda asta, e 7:30 în secunda aceasta. Și eu am decis să mă joc jocuri horror ca și, nu știu, orice om normal la cap. Și chiar am zis că, bă, hai să vedem cum e jocul ăsta. Sincer, mi-e fricuță puțin de atmosferă. Ca să vă explic puțin de jocul ăsta, ce să se face în el. Am văzut doar puțin într-un videoclip, că așa am căutat jocul ăsta și am văzut despre ce-i. Practic ceva ne urmărește, dar noi vedem doar printr-un mirror. Noi prin mirror ăla vedem în spatele nostru ce ne urmărește și o să vedem de la, așa că să dăm direct start. Sunt tare curios. Nu-mi pun ambele căști pentru că efectiv m-ar sparge la urechi, efectiv. De fapt, să fim pizde, să nu fim... Hai mă că nu suntem pizde, ne punem ambele căști. Nu știu cât de tare vorbesc, gen... Na. Am ambele căști la maxim. Singura casă pentru întuneric, ok. Dacă îmi dă cineva jumpscare în viața reală, cred că îi bag un pumn direct în gură. Hold. Am tresărit deja. Am tresărit. Fotos. Coaie, cine m-a pus să-mi facă să mă joc? Cine mi-a dat ideea asta să mă joc jocul ăsta horror? Cine mi-a dat ideea să mă joc horror în primul rând în pula mea la 7:30? N-am chestii mai bune de făcut cu viața mea decât să mă joc jocuri horror. Ok. Ok, deci nu ne jucăm cu ambele căști. Că vreau să aud măcar chestia, că dacă vine cineva în spatele meu măcar. It's locked. Ok. Poate nu e idee chiar așa de bună să mă joc jocuri din astea în timpul acesta. The key for mom's room. Îmi dă ceva în jumpscare să-mi bag pula. Bă, păcat că n-am gen facecam, dar nu prea aș vrea să folosesc facecam. Și oricum nu am nici facecam, deci da. Poate pe parcurs să fac și un face reveal, cine știe, dar momentan momentan nu.
Momentan nu o să fac niciun face reveal încă. Something looks like it's blocking the exit. Ok, deci ăla e exit-ul. Nu știu ce trebuie să apăs. De mi apare ceva în față, îmi bag pula. Ok. Mă uit foarte paranoic prin cameră că nu știu ce pula mea se întâmplă. Oricum, ce idee bună era să te joci jocuri horror. Aoleu. Ok, de acolo am venit și aici să băgăm asta. Am văzut partea asta că aici luăm mirror-ul și ne apare câinele ăla în spate din nou. Cum a apărut și acolo. De data asta nu ne mai omoară că... Na. A fost doar așa. Și acum practic nu uite să... Nu știu exact goal-ul la jocul ăsta ce trebuie să faci mai exact. Ok. Ăsta o să apară în mirror. Deci da. Coaie, dar ce cameră avem noi în pula mea? Coaie, să mă duc handicapatul cu spatele. Du-te în pula mea. Du-te în pula mea. Ok, dar nu știu care e goal-ul mai exact, gen, ce trebuie să facem? Ok, dar gen, nu înțeleg ce trebuie să fac exact ca să îi dau un fel dodge la chestia asta. Gen, trebuie să-i dau lure, trebuie să fug, gen... Look like the monster is invisible. Păi dacă e invisibil, gen, ce ar trebui să-i fac? Gen, cum trec de zona aia, dacă omul meu campează zona aia? Uah. Du-te în pula mea, băi. Ăsta. Omul nu-și deschide ușa, ba da. Sare. Ok, deci noi trebuie să întoarcem practic camera cum e el. Du-te în pula mea, mădicea. Hai. Coaie, și omul meu. Hai că facem repede. Nu știu exact ce și cum facem. Hai că poate. Poate. Du-te, bă, în pula mea. Ne trebuie anumite iteme, să înțeleg ce trebuie să luăm. Care nu știu, ne le găsim, gen. The boat is only my only escape. Și dacă câinele ăla e acolo, ce dracu să-i fac? Ok, deci aparent nu sunt casă și mă uitam ca prostul, așa că acum hai să facem o chestie. Dă-l în pula mea de monstru. Oricum, dacă știm că intră aici în cameră, că auzim și noi ușa. Ok. Deci, m-am uitat puțin la tipul ăsta să văd măcar dacă sunt în casă, pentru că mă plimbam de ampula și chiar nu vreau să stau mai mult pe jocul ăsta decât trebuie. Am prins ideea cum e și aparent dacă te omoară e foarte easy, nu-ți pierzi itemul care le iei. Și mă gândeam că ai putea să iei chestia asta, nu știam că nu știu de pe ce. Așa, bun. Și în boschez dacă te ascunzi ești safe, aparent, nu știu. Așa a făcut băiatul ăla. Nu te mai mult de atât. Ăla încă da acolo. Nu-mi trebuie mie mirror-ul că l-aud pe ăla. Deja e easy peasy. Și ideea e să plecăm cu barca. Cam asta e. Dar ne trebuie ăsta is dead, I need to charge it. Care presupun că ăsta o să trebuiască să-l luăm, să-l ducem acolo la crank și să o reîncărcăm. Dar probabil nu o să fie așa de ușor, că o să vină animalul ăla. Nu știu ce e exact, nu știu cum pot să-l numesc, dar poate probabil o să vină ăla. Și văd că aici am și o ușă. Ok, deci practic am înțeles cum funcționează
Nu știam nici exact ce item poți să iei. Aici cred că și safe. Ok. It's the boat key. Ok, deci ne trebuie practic key-ul de la barcă. Bun. Momentan avem două iteme. Acum trebuie să mergem să luăm leverul de la poartă, să-l ducem înapoi acolo. Și cheia de la barcă care deja o avem. Întrebarea mea e, unde este acum? În ce parte campează? Uitați-l pe fraier. Facem niște teabag ca... Hai să nu ne mai vadă, că deja ne campează. A, da, by the way, jocul e gratis pe Steam. Are vreo 15 minute, deci puteți să o luați și voi dacă vreți. Se numește jocul... Jocul se numește, stai că acum vă și spun. Wayward Harbor se numește jocul, dacă vreți puteți să luați gratis de pe Steam să vă jucați și voi. În caz că vreți să vă jucați un joc pușcat ca ăsta. Dar este un joc gratis horror, în caz că vreți și ceva horror. Dar, da. Hai că mă și duc așa ca să mă moară, că oricum nu rămân cu item și decât să mă mai bag capul, că campează zona asta 10 ani. Ok, și mă spawnez aici. Decât să campeze zona asta 10 ani în continuu, mai bine mă las omorât și aia e. Că chiar este enervant, deja campează zona asta de prea mult timp și n-ai cum să te miști efectiv consistent pe jocul ăsta dacă omul meu campează 24/7 aceea zonă. Nu, efectiv nu plimbă ursul, nu nimica și merge fix în zona în care vreau să mă și duc. Asta mi se pare stupid și cred că vorbește și mai tare decât... Cine se aude sunetul ăsta mai tare decât mine. Și aici o să rămână camp, efectiv. Dacă tu duci din partea aia, acolo după cutii, înseamnă că merge către barcă. Dacă tot avem viziunea asta. I-am dat schem. M-a luat. Aparent și fuge foarte rapid. Oricum de scary nu mi se pare scary. Mă teleportează și aici, ce mi se pare genial. Nu se blocat, trebuie să mai mergem în față, nu știu de ce. Ok. Haideți să vedem acum ce facem. Dacă am putea să fug mai mult, dar na. Dacă mergem pe crouch, nu ne vede chiar așa de rapid, dar suntem și înceți foarte înceți. Stai că acum, dacă mă bag aici în boschet, omul gata nu mă mai vede. Omul gata, eu trecut supărarea pe mine. Nu-l văd în mirror, pentru ce am mirrorul ăla dacă pe mine nu mă ajută cu nimic, efectiv eu nu pot să-l văd în mirror, îl văd, mă uit în spate efectiv și eu nu-l văd, ce dracu, coaie, trebuie să-l port cu eu ca să pot să văd așa, genul ăsta, ce dracu. Nu-l văd în propriul mirror, coaie. Încerc să fug în pula mea de asta și câinele ăsta cumva tot vine pe mine. Mă bag în boschet aici, nu mai are treabă cu mine. Stai că mă, ce enervează deja, unde ești mă câine? Du-te în pula mea, coaie, fă pași în morții mătii. De AI prost, ești de NPC-ul pulii. E efectiv aici că îl sunt, îl văd, îl miros, ce vrei tu. Domnul Alună, așa-i pune numele, Domnul Alună. Imposibil că vine așa de repede, coaie, ce pula mea. Deci, până că nu face pași și să zicem că e mai departe, omul meu e picea, da? It screams before jumping towards me. Deci, până că face un fucking lunge în pula mea din jumătate de hartă. Mi-e ferească-mă, coaie, ce developare, bă, deci jocul ăsta cred că o lua foarte mult de făcut, grafica cel puțin. Dacă l-a făcut pe muistul ăsta, mii de NPC căcat Domnul Alună,
cum dracu îl cheamă mei, domnul Martinică, în pula aia dracu, știi cum dracu îi pune numele. E stupid, sare jumătate de hartă după tine și efectiv pe lângă că nu face pași, campează aceea zonă. Și nici nu poți să te miști foarte mult, că nu prea ai multă, libertate de mișcare când e ăsta aici, efectiv e peste tot. Și omul merge în partea asta, da? Omul acolo rămâne, omul nu mai face pași altundeva. Dacă ești pe craul să zicem că nu te vede. Cum ajungi la scări, omul meu deja cum te vede. Deci e imposibil. Sare odată, sare de 2 ori. După aia omul meu cum te vede automat sare. Deci ori trebuie să iei o altă rută care eu nu o știu. Da, așa. Cum mă vezi? Întrebarea. Domnul la lună. Vă rog frumos, luați-vă medicamentele de handicap și schizofrenie, că nu există aici, ești schizofrenic, nu aici. Doar du-te. Nu vreau să fim prieten, domnul Alună, te rog frumos. Plătește-ți abonamentul la... Nu știu, la să-mi suși pula.ro. Ok. Bă, pleci? Măi, am boschet? Bro! Deci nu, că o să revin după ce o să pot să fac ceva. Efectiv o să revin după ce o să pot să fac ceva în jocul ăsta handicapat, terminat pe viață. O să revin pur și simplu după ce termin. Deci, până la urmă am reușit să luăm bateria, cumva. Am trecut de asta. Dar, acum problema este cum ajungem înapoi. Bateria încărcată, cheia îi. Ăla leverul, nu cred că o să mai avem nevoie de el pentru poartă. Acum sunt curios de o singură chestie. Unde este acest domn Alună? Cap de alună asta. Deci în partea asta aici. Nu prea avem un gap foarte mare de timp în care putem să fugim de el, pentru că, serios, la ce gap-uri are jocul ăsta, e imposibil cu aia lor. Și NPC-ii ăștia deja mă cam irită cum acționează, sincer. Să vedem acum cum putem să ajungem acolo, la barcă, fără să murim de 1000 de ori. Poate dacă cumva îi dăm lur la casă, dar poate să fie tot pe noi, deci nu știu. Vedem cum se mai plimbă ăsta și după aia încercăm să fugim, oricum își dă lounge-ul la handicapatul pe noi. Hai să vedem cum realizăm această chestie. Cum realizăm această dovedire. Să dovedim pe domnul la lună. Îl facem unt de arahide pe acest domn la lună imediat. Ok, ăsta e aici în spate. Și acum sugerez să fugim. Nu știu ce gap avem până când realizează că plecăm jos. Da, după cum am și spus, sare. Bun, rămâne aici. Acum să vedem cum ajungem la barcă. Pentru că n-am avut gap mare să... N-am avut atâta timp să fugim și la barcă. Asta e faza. Urcă pe scări înapoi. Nu știu dacă le urcă complet. Dar... Ok. Am reușit. Bun. În sfârșit, după atâta timp, am terminat jocul ăsta horror. De pe Wish, nu știu ce dracu e cu jocul ăsta, dar e efectiv, nu, deci nu, dacă i-aș da o notă, sincer, mi-a venit așa o idee acum, gen pe loc, că dacă ar fi să terminăm un joc din seria horror, să-i dăm și o notă și ce părere avem de el, un mic review după, o notă și un review. Și, sincer, îi dau un 6, cred că. Review-ul meu este că jocul arată destul de bine. Îmi place asta cu... Îmi place de asta cu oglinda care poți să vezi în spate, că ți-o pui din mână în alta, gen ai holster. Bine, nu chiar holster. Ai switch-ul ăsta de weapons. Bine, nu chiar weapons, că e un mirror, până la urmă.
Ai switch-ul ăsta în care poți să schimbi din mână în mână. Crouch mi se pare destul de stupid. Dar, na, e ok pentru jocul ăsta. Bă, e gratis, până la urmă te poți aștepta la multe. Durează 15 minute aparent jocul. Mie mi-a luat doar vreo jumătate de oră să pot să îl termin. Și încă o chestie care mi-e place la jocul ăsta. Bine, oricum, jocul e interesant. Și chestia asta cu că te poți ascunde sub masă sau că ai checkpoint-urile astea în diferite locații. Mi se pare interesantă. Mecanica cu pick-up-ul. Iar din nou e o mecanică foarte bună. Gen, trebuie să-ți ia apăsat ca să poți să ridici și să apeși click. E puțin clunky, dar merge. Și e o chestie care îmi place, chestia asta cu NPC-ul, că nu, efectiv, nu se mișcă, rămâne acolo odată ce te vede și doar pe acolo se plimbă. Și că efectiv cum ai urcat scările deja, el instant știe că ești acolo, sau cum ai coborât, el deja știe. Și că ai un gap foarte mic de timp în care poți să faci ceva, gen. Băi, sper că v-a plăcut, eu am fost tare și dacă v-a plăcut dați like, subscribe și ne auzim în episodul următor. Salut! Încă o chestie care nu mi-a plăcut la asta toată cu jocul este NPC-ul care m-a luat atunci din boschet. Mi se pare cam stupid că ești în boschet și tot aia. Și sunetul care îl face efectiv enervant și... Na. Dar în rest a fost ok, nota 6 până la urmă. Da, sper că v-a plăcut.